Clubul de fotbal Ripensia Timișoara va avea parte de o nouă modalitate de organizare. Asociații organizației care stă în spatele echipei au decis să înființeze o societate pe acțiuni, deocamdată închisă, care să preia activitatea economică a ONG-ului și care să furnizeze infrastructură pentru echipă, așa cum au anunțat chiar noi conducători ai organizației, scrie tion.ro. După ce s-a ocupat de destinele echipei din funcția de conducător în anii de înființare, Radu Ienovan face un pas înapoi și devine vicepreședinte al organizației. Dumitru Mihu va conduce structura de administrare a echipei și propune un mod diferit de susținere a echipei. Este vorba de o societate pe acțiuni care să se alăture structurii existente în acest moment, asociația care deține acum Ripensia. Despre noua firmă formată cu un capital social de 1 milion de lei, conducătorii clubului spun că va oferi și infrastructură pentru echipă. Noua academie se va dezvolta, spune noua conducere, și va presupune aducerea de juniori de calitate. Societatea care se va afla în spatele academiei va deține și numele și sigla Ripensia.